În acest curs voi continua cu definirea fiecărui layer pentru modificarea scenei de randat. În cazul cerurilor reale găsim o varietate de efecte și anume cer înnorat, cer senin, apus, răsărit, cât și noapte. Partea de auroră boreală se va regăsi într-un layer separat de acesta. Pentru modificarea fiecărui cer real, se poate modifica înălțimea poziției soarelui, rotirea în 360 de grade a acestuia, cât și în prim plan schimbarea în oglindă a norilor sau a secvenței în care ne aflăm și de asemenea modificarea luminii pe care o are asupra întregii scene. În partea de obiecte regăsim apa, modificarea layerelor în timpul unor randări sau în timpul animației. Putem să închidem anumite layere și să le deschidem în funcție de necesitatea randării respective. În palierul de cameră regăsim mai multe efecte. Un efect principal adăugat în Lumia 10 Pro este acela de photo matching, în care putem să adăugăm randarea direct în poză pentru a ne ușura munca și a nu mai edita în Photoshop ulterior. Celelalte elemente sunt de expunere, de controlul saturației, blurare. Perspectivă 2D, care se poate schimba prin acest slider și poate fi dezactivată din acel buton on sau off. Pentru o focusare pe o anumită zonă, dăm click pe acel creionaj, ni se va deschide un meniu în zona de lucru și vom poziționa punctul în zona pe care noi dorim să o avem ca detaliere, restul în jurul acesteia va fi blurat.
Acest efect de lens flare poate modifica în scena pe care dorim să o randăm anumite detalii asupra lentilei pe care o avem. Pentru modificarea efectului de lentilă, trebuie să aducem soarele în prim plan sau razele soarelui să fie cât mai apropiate de scenă pentru a putea modifica anumite detalii asupra lentilei. Această funcție de chromatic aberration va crea o intensitate asupra blurării radiale sau pe margine a randării, astfel încât să-i poată aduce un surplus de realism. Efectul de fisheye, pe care îl cunoaștem cu toții. Efectul tilt shift va fi o bandă foarte clară
pe care o va păstra în funcție de rotație sau distanța focală pe care o creăm noi, astfel încât să blureze anumite elemente sau să blureze anumite distanțe pe care nu le dorim văzute în detaliu în scenă. În partea de animație regăsim doar două layere active pentru randare, celelalte fiind valabile doar în partea de film. Funcția de time wrap este folosită atunci când dorim ca animația unui om sau unui animal din biblioteca Lumion să poată fi poziționat în funcție de dorința noastră. În cazul în care avem o animație pentru un om pe care l-am importat dintr-un alt program, la fel îi putem modifica acest detaliu. Efectul artistic 1, putem crea diferite randări din punct de vedere al schițelor colorate, al tablourilor vopsite în ulei.
În partea de setări pentru color correction putem să adăugăm modificările asupra randării din punct de vedere al culorilor, fără a le modifica în Photoshop.